3 piesuțe politice despre dușmani. Va fi un spectacol care va dezbate carențele actuale ale societății, mai ales că ne aflăm în plină campanie electorală. Consider că spectacolul este foarte relevant pentru perioada prin care trecem, pentru că vorbește chiar despre jocurile politice, despre lupta pentru putere, despre adevăr, minciună și felul în care electoratul este manipulat. Textul e compus din 3 piesuțe, inițial erau 4, dar am optat pentru acestea 3 care vor fi prezentate în spectacolul de la Satul Mare. În prima piesuță vom face cunoștință cu niște animale care, din plictiseală sau din prea mult bine, ajung să renunțe la suveranitatea lor și intră într-un cerc vicios de luptă pentru putere. Exact ca în viața politică de la noi. În a doua bucată vom face cunoștință cu 3 copii, unul dintre ei manipulându-i pe ceilalți în a identifica un dușman comun. Bineînțeles, un dușman imaginar, la fel cum vedem, de exemplu, la vecinii noștri de peste Tisa, unde, bineînțeles, migranții și anumiți politicieni de peste ocean sau filantropi de peste ocean reprezintă o amenințare imaginară la adresa electoratului. Iar în a treia bucată ne vom deplasa până pe Marte, unde marțienii vor primi vizita unor refugiați pământeni. Mai mult nu vă spun, vă invit să le vedeți. A fost o plăcere să lucrez cu trupa de la Satul Mare, cu o trupă bilingvă. Nu este pentru prima dată când lucrez cu o trupă mixtă. Am mai făcut spectacole la Târgu Mureș și la Oradea cu actori de la ambele secții și pot să spun că distracția este de 2 ori mai mare, la fel și rezultatul este de 2 ori mai valoros, pentru că ai calități din ambele părți. Textul este scris de Szekely Csaba, care e cunoscut publicului maghiar pentru trilogia Minelor, pentru Maro, Öremes Boldogság, Vitez Mihály. În general, stilul lui este un mix de Monty Python, Chekhov și Walt Disney. Este o nebunie și dacă nu ați văzut până acum un spectacol pe un text scris de Szekely Csaba, vă invit, vă promit că nu veți regreta. E comedie la cote maxime pe teme serioase.